chestii, nu știu. Să încep. Doi, de metal, nu. S-am pus pauză în loc să apăs să dispară ăla, îmi place. Deci, Îmi place skin-urile. deci începem sau nu? Păi e deja început, trebuie dacă începem sau nu. Nu, mă. Deci acum filmăm. Da. Aha. Și n-ai făcut niciun intro, să mă de tine. Poftim? N-ai făcut niciun intro. Salutare, sunt Alexa și vine magazin la League of Legends. Nu. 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 Cum nu, mă? Tu ești, mă, trebuie să fii mai pozitiv, trebuie să te gândești. Bă, o să... N-ai în persoană, nu trebuie să fiu pozitiv. Bă, trebuie să fii ceva... Vedeți tu, privirea lui inspiră frică. Doar. Privirea lui inspiră emoji. Cine știe ce a văzut el? Bă, dar cine știe ce n-a văzut el? Dacă Deci el ai a... vreau să țin ochii deschiși, uite-te și tu. Păi el e un luptător orb, ce știi tu, e mai rău decât Lee Sin. Bă, bă, între timp, tot nu înțeleg cum sunt doi jungleri și echipa noastră nu e niciun jungler. Interesant. Bă, asta este culmea norocului. Bă, deci o să câștigăm la 100%, deci jungle-ul de pe bot o să facă babysitting la top și jungle-ul de pe top o să facă Hai, fac... stai, bă, să-l chemam prin ce se întâmplă. Cred că Midu și-a luat smite-ul. Bă, Să ca se să... vedea aparent nu se încarcă un player. Da, mă, ca să-ți fure! Ca să-ți fure farmul! Exact, Ștefane, ești un geniu! O să-ți Nu, ca fure... să-și ia el farmul, omule, ce mai? Ce? Ca să-și ia el farmul. Păi da, mă, o să-l iei, deci nu se poate cu smite-ul! Un minion la 40 de secunde este minunat! Exact. Și apoi mai vezi că treci jungle-ul pe mici și ia cannon câteodată. Bă, scuze dacă mi se vede mouse-ul. Bă, ești curios? Nu mă gândesc să vedem mouse, cum să nu se Bă, ești curios că se încarcă playerul ăla. Măi, Ștefane, deci opțiunile astea de pe default, la program de filmare, ceva de genul să nu înregistreze niciodată microfonul. De unde să știu că n-are opțiuni de genul nu înregistra niciodată mouse-ul? Să avem de nu știm care opțiune nu bărește mouse-ul de 10.000 de ori. Da, măi, să fie ceva de genul... Acum e mouse-ul e cursor, n-am contat. Bă, eu fac... Bă, dar de ce ți-a acceptat locul, frate, de pe mine? Eram mă amuzat dacă nu ți-am eu mult Mahazar. Mahazar, da. Păi da. Tu bai să mă duc Adică înțeleg, frate, îmi place să spui cu un amicii. Totuși, trebuie să-i cunoști. Hai, dacă începeți. Bogatule, e unul de echipabilități care se car platine? Da, Ezreal, e 19%. Nu mai vreau în partea cealaltă, unul care nu s-a încărcat deloc. Păi da, am unul care nu s-a căcat deloc între Nidale și Catarina. Calista, scuze. Calista. Cine s-a Calista? Am început. Gata. Bine, deci, good, perfect. La Kog'Maw este cel de la recomandate, deci vă luați exact ce vă de la recomandate pentru primul pas, fiindcă altceva n-aveți ce lua. Te pui tu la papuci cu două poțini de fiecare. Ce? Bă, cred că mai tu ți-ai papuci cu două poțini de fiecare. De fapt, nici tu nu ți-ai papuci, tu ți-ai inelul. Da. Ce ăștia papuci? Zac și-a luat scotul, Bran și-a luat tabloul ăla sau bannerul ăla. Asta e că la ți-a papuci ca să meargă echilibrația. Da, ca să meargă mai rapid și să dea câsul mai rapid pe acolo. Dar chiar toți erau mai diferite la parte de masă și cu tine. Trebuia să zici tu, papuci cum am spus. Ezreal. Cel mai periculos moment între vânător și prade este tufișul. Bogate, dai cam să vezi cine era playerul X, era Fiora cu heal și teleport și cam ghost. Frate, nu mai avem farm. Ia. Trist. Sunt zile triste. Sunt și zile, chiar foarte triste. Care Fiora e noob și Africa. Și o să facă ceilalți 4 farme mult pe total. Nu scris și jungle. Da, îi fac semnal lui Brown ceva de genul să pună word în tufiș, dar el ce face? Se duce în tufiș. Deci ăsta e un încrezător crezând că poți salva viața. Trebuie să pui tu word, să știi. Păi am pus deja. Unde? Stai că bă, că și el a pus în jungle și ceva de genul acolo. Da, mai degrabă trebuie în jungle decât care stați voi, tot. Hai să dansăm. Da, na. Nu, ce mai îți place trompeta. Da. Auzi strigatul de război, Ștefane? Hai dansă mine, hai dansă cu mine, unde ești ea? Nu știu, dar nu pasă. Da? Am ratat 1 milion ca să te dansurile pe te rog.
Evident că da. Așteaptă până minutul 20. Ok. Am furat farmul! Este, mă! Dar de ce eu iau goldul când el îi omoară sau ceva de genul? Pentru care ai itemul ăla. A, serios asta se face? Da. Bă, de la cât am jucat suport... Am quick cast-ul, mulțumește bani. Nu, mă cast-ul. Ce? Aveam quick cast, omule, pe abilități. Calista singură, bot, contra noi doi, o să aibă mai mult farm și o să fie mai puternică și o să vedem jungle și o să ne dea triple heal. Triple heal. Da! Da, deci îți dea heal de 3 ori sau cum. Da! Doamne, normal cast-ul. Ok. Ce, mă? Omule, aveam de quick cast-ul. Ce? Cum adică și? Și nici măcar, eu nici măcar nu știu ce e. Quick cast este genul când nu-ți mai apare de exemplu o rază de la fiul lui Timo, ci direct îl dă pe cel apropiată singur. Ah, păi asta e nașpa, ați ataca milionii. Nu știu de ce oamenii chiar joacă cu asta. Există ceva care a jucat cu așa ceva, adică să-și rateze toate abilitățile, ceva de genul? Viasul. Nice try right there. Nice. Oh, gata, să n-am făcut asta, nu mai știu. Treci aici! Nu mai este lumea pe umerii mei, să n-am făcut deja. Fugi aia, te o înconjor. Am murit. Am omorât tureta! A venit Fiora? Ce? Da, și m-a omorât tureta. Stai că-ți Pe cacă. pot a venit Fiora? Doamne. Stai, nu știu cu câte de capitale că zice tu. TFX. Cum îl cheamă pe ăla, mă? Ah, Brown. Serios, ți-am aminte numele lui Brown? Nu să ți amintești. Cum? Mai ales când de român are accent de moldovean. Îmi pare rău! Știu că sunt un monstru, Ștefane, știu! E bine că ți-ai dat și tu seama. Mă știi. Uite-o pe Calista iar. Bă, Brown e singur acolo. Nu, o să moară! E numai vina mea, Ștefane! Fac! Trebuie să facem o mormântare. Tu ce faci acolo, mă? Tu te joci cu ea? Ce înseamnă? Ce, a venit după tine în turetă sau cum? Da, știi cine a dat mai. Bă, dacă Brown e de fapt un trădător care îi pare simpatic și comunică cu echipa adversă, dacă e, trebuie să luăm toate măsurile în vedere. Mi-a pus la mana. No. Sunt singur, eu n-am suport. Și fără suport, un Kog'Maw care scuipă pe toți nu-i bun. Este ca o plăcintă care nu are savoare în interiorul ei. E ca o manea care manelele nu mai sunt manele. Este ca Calista care mă tot freacă. Bă, de ce am 3 săgeți în mine? Arătam foarte fashion, trebuie să recunosc. Noi le-am dat First Blood Brown. E putem face din nou. Putem să ne mândrim. Unde-i bei? Tipul ăsta este dedicat suflet cu suflet și manea cu manea. Se vede că un moldovean. Vrei să duci ceva pe tot măcar? Nu. Mai botul face mai treaba. Mi-a dat un shield ultimului act de onoare. Înainte să te duci sau cum? Ce? Păi, păi acum aș da recall. Un erou obosit care nu mai poate să ducă lipsele vieții, dar se întoarce ca un bou. Du-te înapoi și dă-ți recall! Bă, înțeleg că asta este acțiune 999%, dar totuși, frate, totuși. Plus, nu exagerăm. Decât când trebuie. No, murim amândoi acum. Și era să omor pe Calista. A, gata, am scăpat. Mulțumesc, domnule Turetă. Ești foarte tolerant dacă te-ai prins. Turetă tolerant? Bă, hai serios. Bă, fac și eu niște glume și tu... L-am omorât pe Julian. Așa, atac, viteză de atac, chestia asta.
Cât mai stau aici pe doi bănuți, așa gata, am luat-o. Ok, asta ce-mi dă pasivă unică? Super. Ezra LOL. Îmi place. Îmi place acest spirit. Îmi place că spune numele acestui joc. Mă, oare exista cuvântul LOL înainte de League of Legends? Sau cuvântul WoW înainte de World of Warcraft? Det word är inte för germană. Det word är inte. Apropo de germană, tu încă mai înveți asta portugheza, nu? Normal. 1, 2, 3, Patriș, patrapriș, contacatatriciș. Un dia te vinde 4 oraș. 4 la oraș. Deci la genul, o zi are 24 de... O zi are 24 de ore. Mai spun că o spun la 24 de zile, da. Eu mi-aș irosi heal-ul doar ca să-i dau heal lui Brown, fiindcă este cel mai bun om din lume. O spun sincer, un player atât de dedicat ca el n-am mai văzut niciodată și nu sunt sarcastic. Și pe bune, chiar, vezi ăsta e... Vino sarcasmul de la metri, distanță. Ce? Și ți-ai dat seama că nu sunt, nu? Mi-am dat seama că ești. Bă, nu sarcastic, ăsta chiar e bun, că e foarte bun sport față de alte suporturi ca mine care încearcă E foarte bine, rău. n-ai putut să spuni așa. Păi da, și eu. Este una cât de sarcastic ai putut. Păi da, și eu. Deci nu este. Păi da, nu știu. Uite, frate, își consumă mana doar ca să mă protejeze și să ajungă el mai rapid. Își încasează Ce lovitura. suport face asta? Ce suport face așa ceva? Da, eu n-am făcut-o niciodată. Eu făceam doar câsuri. Mai auziți ce fane, câsurile erau viețile mele. Deci cred să nu voiam să mergem amândoi pe bord. Ce? Deci cred să nu voiam să mergem amândoi pe bord. Vedeam eu că sună și să fac kill-uri. Fugi, Brown! Ia heal, Brown! Rezistă, Brown! Ești favoritul meu, Brown! Treci aici! Fă, treci aici! Încă una! Încă una! Aaaa! Please, Brown! Bogatul ești ok? Te descurci? Normal că da. Tu ce crezi? Serios. Nu-i pierd, nu hai de bun. Ha, bine, bine asta. Bani. Că bogatule, plus, nu fi... Oh yeah, double shut down! Dar ce are Brown că a zis omul că? Poate mișca pe acolo care te-a dat, mă, știi? Nu știu. Ce să-mi cumpăr acum? Păi cred că mi-ar trebui puțină critică. Critica e mereu binevenită. Și să-mi iau și niște buți. Să mă mișc mai rapid. Nu, bine că ții buci ca să te miști mai încet. Păi, dar normal. Bă, deci dacă tu ai fi în vară și n-ar fi deloc zăpadă și ar lua o pereche de bocanci, normal că te-ai mișcat mai încet. Bă, oare dacă Flash își punea 10 tone la picioare să mă mișca la fel de rapid? Bă, eu cred că nu. Eu cred că da. Sincer, cred că nu. Eu cred că da. Cum așa? Păi, Dar dacă... ne vrei ceva ce nu știm noi. Da, mă. Ce? Nu știu. Ce? Creier? Sau ce are? Stai, ceva ce n-avem noi. Nu știu. Ok. Are o inimă. Românii nu mai au inimă. Tu nu te mai consideri român, ai, da? Păi da, știu, de-aia zic. Eu sunt străin pentru tine, deci când vin în România să mă respect cu cărnați, da? What? Era puțin. Dacă nu o să-mi dai cărnații, nu o să te mai ajut în viață. Ce mă ajută în viață? O să-ți dau bani. Bine, dacă îmi dai bani, nu știu internat să studiezi. Așa. Și vreau și eu și niște mici. Ups. Ce-ți mărești mare? Am atacat odată. Am atacat dragostea ghiceală. Bă, e bine bun. Poți să vii dacă vrei. E party mare aici. Credeam că am murit, eu am acolo. Hai, frate! Ce ai?
Măcar i-am dat lui Bard asistul ăla. Mai mult damage, mai puțin ability power. Bă, ability power se numește ability power, fiindcă provine din minte. Poftim, ce-ai spus? Ability power se numește ability power, fiindcă provine din minte. Bine, acum mi-ar trebui... Trebuie să lăsați ce vor. Adică tot. Așa, acum de atac. Haideți. Unde e asta și pentru Bloodsword, așa. Pom. Bă, crezi să câștigăm meciul? Bă, eu cred că da. După scor arată destul de fain, mai ales că am 7-3-0. Eu am 3-2-0. Te-am întrecut odată în viață. E că am timp să mici, știi ce? Crește bot când împotriva la 2 nu se pune. Bă, îmi place gândul asta. Ce build are asta? Interesant. Și al lui Zac. Bă, hai să mă asta seama cum asta e plecat de pe lane vreodată. Bă, e ceva de... Ba nu, Zac, bă, Zac și-a vândut totul și acum da. își cumpără. Bă, ce și-a cumpărat? De fapt, nu cred că și-a vândut nimica. Pe acum și-a cumpărat tu gâldul. Cine? Zac. Da. Cred foarte tare. Ve puteria asta. O, Doamne, ce face de frumos? Bă, ce m-a omorât. Măcar Bart. Bart, te rog, ia kill-ul ăla măcar, că și dacă mai stă viață. Ok, bine. Bine. Măcar de Bart să rea pe ea și lua kill-ul, știi? Că am crezut că putea doar. Nu știu cum să intru mai bine. Și cum se intră în pâine? Exact. Pe așa și destul. Așa, Timo! Yeah! Timo face kill! Timo face kill! Uite, ai văzut Fiora are pamblică. Double kill! Double kill! Am înțeles table. Uite, și acum Masra și-a luat și... Bă, și acum Masra... Ce? S-au viticat că l-ai bătut prea rău. Bine, și acum Masra are și cuțitul electric. Doamne, o să câștigăm din prima victoria zilei. Oh my gosh! Asta am un apa nu n-aș face. Da. Dați ce-a făcut asta în tare. Ce-a făcut? Vrea să o omoare sau... Asta timpul ridicat și spera să moară. Cred că așa făcea. Deci eu Bard dintr-o dată s-a oprit. Cred că scrie ceva în chat. Cred că cel mai nepriceput. Bă, să știi că eu nu știu ce mai bun cu Kog'Maw. Bă, ai 7 cu 3. Deci 7 cu 4. Te descurci. Mai ai și mine să fac un double. Ești face. Cu adică te-am ajutat să ajutat pe eu cu ce te-am ajutat? Păi aia nu era mândria mea. Mândrie atunci când tu îi omori, când tu îi lingi. Asta e. Acum mi-a dat seama ce ciudată se dă când a zis când tu îi lingi. Nu sunt foarte ciudat pentru tine, să știi. Da, e o replică normală și banală din partea mea, ceva de genul. Ce crezi că să fii original cu asta? Să fii special? Da, eu mereu mi-am dorit să fiu special. De când eram un copil, mă gândeam că o să devin un zeu atot puternic și atot știutor, ca Codrin. S-a întâmplat până acum? Ce? S-a întâmplat asta până acum? Da. Da? A? Ești un zeu atât puternic? Da, ca Codrin. Codrin. Păi ca Codrin. Da, Codrin. Aoia! Tragem artilerii. Best team e ăsta. Se vede că să joace suport. Bă, dacă eram eu suportul tău, se întâmpla totul mai bine. Poftim? Dacă eram eu suportul tău, era și mai bine. De ce? Eram Sona. Și ce, tu te crezi mai bun decât el? El e Brown! Eu aș fi fost Sona, acum sunt Timo. Vrei să-ți vin suport Timo? Ce? Da, bă, știu toți cum merge un suport, Timo. Da, al doilea cel mai bun suport după gamer din suport. Gata, am bani de... mai sunt. Mi-amintesc de vremurile când Emmerdinger chiar a fost un suport pe mid. Suport pe mid? Da, că mergeam toți 5 și Emmerdinger era suportul midului, fiindcă el avea pasiva care îți dă regenerare de viață. Ce ar pretinde avea de tablată care îți spune din farm? Ce? Bă, îți dă regenerarea viață, îți dă, nu mai comenta. Uite pe Calista! Calista! Uite pe Calista! Calista! Nu am observat. Sunt toți, suntem înconjurați, Ștefani! Bine veni! Ștefani, suntem înconjurați.
Ne dă. Omule, ce faci? Vino cu apa. Bine. M-ai chemat. Gata, uite. Maestrul meu m-a spawnat și m-a încarnat. Trebuie să Hai, cred că moare. Da. Oh, yeah! GG, mei! Stai cu eu din altă direcție. Dar asta nu se mai trage pe aici. De ce mai proaste strategii le iau? Pe aici. Yes! No! Vrea și eu, mă, să dea un căzâc ca orice om normal și nu-i permite coechipierul. Bă, ce nesimțire, adică vreau și eu să mă duc în ultimul moment să dau un căzâc. Că vei pe forma ei. Uite, mă, Ezreal nu i-a făcut ca auzit aia. Ce cauza nici da, ești la capra tare. Ai și după ochii lui doar ca să-și trage un avia din morță să pe nu. Bă. Trebuie să dăm honor lui Ezreal pentru asta. Gata, honor. Oh, Ezreal? am văzut ultimata lui Ezreal după atâta mare de vreme. Stai, Ezreal deja moare? Deja moare Ezreal. Pam! Oh my god, îl domin pe Ezreal. De fapt, cam e ușor, la ia 4 level în Bă, până și Brownie omoară pe ea. Până și Brownie era să omoare pe Kalista. Ce? Aoleu, frate, hai să mergem acolo. Șefane, te-ai sacrificat. Ce? Vin să fac clear up. Ai văzut Free Fire cât face clear up? Dar bine că Fiora a fugit. Uite acolo. Bă, ăsta, dă-le report la știi de top. De ce? Ok? Bă, genul, bă, gata, vin să-i ajut eu. Ăștia pleacă, ca bun. Păi da, ce crezi că-ți faci? Da. Mai bine vă l-am face în momentul ăsta. Ezreal se pune cu mine, mă. Minionii mă bat mai mult decât Ezreal în sine. Scuze, frate, că-ți fur farmul. Ezreal e farmul tău la cât de ușor îl bați. Bă, afirmă, bă, avem și noi un meci și cel mai și prinde filmând. Bă, mi-a venit o altă idee care mi-a venit acum în timp. Să devin lane team-ul. Să devii ce? Lane team-ul. Ce e? Kalista! Kalista! Ce faci, Kalista? Ce faci, dragă? Ce faci, frumoasă? A, uite-ți două. Și amândouă Da, sunt da, foarte da. frumoase. Pam, pam, pam. Bă, dacă nu veni să mă aștepți, nu fac. Dar tu te-ai dus sigur, mă, ăștia au venit la tine, vreau să vină, nu-i vezi pe Ziggs pe Master. Omule, l-am dat... De ce n-am murit Kalista? De ce n-am murit Kalista? Gata, bot game, ok, Vito, report. Vito, report. Eu am blue, frate, și nu dau report la nimeni. Până Master. Da, el a fost drag cam fel ultima dată, sincer să fiu. Poleacă, Cam kill. Cam am dat un kill, băieți. A, uite, Pioar acolo. Nu, prea mea și antrena ultimata. Bă, Kog'Maw, singurul caracter care mai prefer să nu-ți faci ultimata. Adică ultimata îmi pare cam inutilă, adică are rază mare dacă scapi cu, dacă este să scapi cu puțină viață, dar totuși. Nu! Master, te voi proteja cu prețul vieții. Uite-i. Hai să-i batem, hai să-i batem, hai să-i batem. Vă dați tare, vă dați tare, vă luați de masterai, vă dați tare că vă luați de masterai, vă mai luați de masterai, vă mai luați de masterai, Nu, ce faci, scapă-mă! Mersi. Știu, mi-ai salvat viața acolo. Sunt forever îndatorat. Forever îndatorat.
Papucii cu baful verde. Se vede că ți se întâmplă când ai geamul. Stai, ce? Uite, e animăluțul lângă corpul ăsta. Ce drăguț. Dar ce cu animalul ăla? Chestia asta de la itemul de jungle al lui Vayne. Avea animăluți din ăsta de așa de la item și se dea un doctor cu ei mort și muria. Mai zboară ultimata? Uite că mai zboară. Bă, de ce mult damage mi-a dat ultimata, frate. A salvat-o. Câștigăm oricum, știi? Dar uite-te și ce scor avem noi, frate. Nu. Mai e 8 aici, vezi? Înapoi, cine e asta? Hai pe Ezreal. Ai noroc că i-am dat o grămadă de damage cât am explodat în el. Și că e... Din nou, în loc să-mi fac ultimata, fac W-ul. What? Cum s-a întâmplat asta? Zec are 5 cu 0, 3. Te ține bine pe picioare, Dar băiatul. 337 a plecat, mai făcut abandon. Dau 530 de damage cu Q. Să ceapă distracție. Eu cu Q dau 280. Fără abilități. Cu W dau 6% din viața lui maximă. Cu EU ca nivelul 1 dau 60 damage și trece prin toți, e piercing shot. Și cu ultimata 80 cu 65 face 145 damage. Stai, Bă, hai, sărim pe ăștia. Eu dau 400 damage cu ciuperci. Stai, ciupercă. În loc să pui ciuperci unde vin oamenii acum, tu îi pui mai la colț. Oamenii trec pe acolo, ce? Da, bă, nu e vorba despre viitor, Ștefan, e vorba despre prezent. Păi și prezent ar veni minionii aici. Și ar călca în aia. Da, dar erau să vină și playerii. Uite, Zec se duce să-și adune înapoi bucățile lui din corp. Zec, mundoul bogaților. Sărim pe ăștia. Băi, nu știu cum să se pe mai bine. Uite așa s-ar pe mai bine. Ba! Așa, ai văzut, mă, ce teamwork. Timor, da, mi-a plăcut așa. Ceva de genul, eu dau tot damage-ul, teamwork. Uite, și ăsta a fost un teamwork. Aoleu, hai mai bine plecăm. Hai, băgatule, trebuie să-mi dăm record. Stai, dacă vine Ezreal cu noi. Stai, dacă vine îl bat. Omule, cum să-l bat, omule? Așa. Ai văzut, frate, ce ți-am zis? Tu ziceai, bă, cum să-l bați? Ce ți-am zis, frate? Ce ți-am zis? Ok. Aș fi vrut să fac kill-ul ăla, dar nu contează. Dar oricum, ți-am dovedit. Ți-am arătat că dacă vine Ezreal îl bat. Ai, nu dă Nezeko. Sau băgatele să-mi iau chestia de stacuri. Bă, tu ți ce zice inima ta. Bă, n-am bani de stacuri, așa că mi-am luat asta. Dar ce ai mai tu? Ai călțulia. Și Rabadon. Mi-am luat cărțulia prima, așa, dacă era mai ieftin. Îmi place, 1v1, adică Brown versus asta. Nu-ți făgăi, Brown, vin. Ce-ți făgăi? Good job. Asta chiar postare. Băgatule, hai, și bate. Bine, hai. No, hai. Gata, stai și pe Păi treci. Ei m-au văzut deja. Sunt reperul lor. Na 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 na. Bă, e frică de domnul Kong Mao? Nu-ți fi frică, drăguțo. Nu dau atât de mult damage. Nu dau atât de... Mersi, domnule Ștefan, ce mai fac eu fără tine și fără ajutorul tău de ultimă generație? Kill-uri de ultimă generație, acum... Nu se numește kill, se numește kill secure, te rog, acum. Care e faza asta? Hai, bă, Ștefane, acum ar fi momentul când mă ajutai tu, cum mă ajutai tu de obicei. Frate, am dat surrender. N-am apucat să scriu GG, sunt dezamăgit de mine.
Scrie Gigi. Bine. Opresc filmarea acum, nu? Na, hai, lasă să vedem nota. Ce? Adică dăm nota? Nu știu ce notă am luat pe cum am jucat acum. A, am luat A. Hai că opresc filmarea și începem alta.